Salutare toată lumea! Asta este doar un anunț. Vreau să vă spun că aș vrea să facem content cu tutoriale de Kendama, tricuri, edituri, pentru că este destul de bun și aș vrea să vă învăț, dacă nu știți, ce este jocul Kendama, ce tricuri se pot face cu el, mai multe chestii. Pentru că am văzut că este un lucru foarte popular pe YouTube și mi-aș dori și eu să fac acest lucru. Voi veni și cu edituri de Kendama, nu cu tricuri Big Cap, Small Cap, Base Cap, Spike, Bird, chestii de astea. O să vin cu ceva interesant pe săptămână. Cu o surpriză la finalul săptămânii. Dacă sunteți de acord cu propunerea mea, să ziceți în comentarii. Și da, cam acesta a fost anunțul. Sper să vă placă propunerea mea și ne revedem data viitoare la un nou episod. La revedere!